Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului care pretutindenea ești și toate le împlinești. Vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește într noi și ne curățește pe noi de toată înclinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns această rugăciune cu cenție ca unui stăpân, noi, păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv. Și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii de Sfântul nouă, binecuvântată, născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim ceea ce ne îndrăznim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred în unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, Cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu mărire să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl procede, Cela ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și murit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc cu botez spre păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea
și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea într-o credincioșia Ta, auzi-mă într-o dreptatea Ta, să nu intri la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrăjmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare. Făcutul m-a să locuiesc în întuneric ca morții cei din diavol. Mâhnit e Duhul în mine și inima mea încremenită în lăuntrul meu. Adus-mi am aminte de zilele cele de demult, cugetat am la toate lucrurile Tale, la faptele mâinilor Tale m-am gândit. Tins am către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetoșat. De grabă auzi-mă, Doamne, ca slăbit Duhul meu, nu-Ți întoarce fața Ta de la mine, ca să nu mă asemăn celor ce se pogoară în mormânt. Fă să aud dimineața mila Ta, că la Tine vin nădejdea. Arată-mi calea pe care voi merge, că la Tine am ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine alerg, Doamne. Învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește-mi viață. Pentru dreptatea Ta scoate din necaz sufletul meu. Fă bunătate, te stârpește de vrăjmașii mei. Și pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Dumnezeu este Domnul și S-a arătat lor. Mai vârtos, mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unuia am greșit și rău înaintea Ta am făcut, așa încât drept ești Tu întru cuvintele Tale și biruitor când vei judeca Tu, că iată într-o fără de lege m-am zămislit și în păcate m-a născut Maica mea, că iată adevărul l-a iubit cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale mi-a arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucuroase vor oasele cele smerite. Întoarce fața Ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu-L lua de la mine. Dă-mi mie bucuria mântuirii Tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase va limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta, că de-ai fi voit jertfă ți-aș fi dat.
arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu este Duhul umilit. Inima înfrântă și smerită Dumnezeu nu o va ucisi. Fă bine, Doamne, pentru bunăvoirea Ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci bine vei voi jertfa dreptății prin osul și arderile de tot. Atunci vor pune pe altarul Tău viței. Celui alese dintre toate neamurile, Maicii lui Dumnezeu împărătește, Celui ce te sui de la pământ la cer, cântare cu cernicie pentru prea cinstita Ta numire. Aduce-n ție născătoare de Dumnezeu, iar Tu ca ceea ce ai biruință peste moarte, de toate întâmplările aducătoare de moarte ne păzește pe noi, ca să cântăm ție. Ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea Ta lume naște noi. Îngerul Întâi Stătător din cer a fost trimis să spună Născătoarei de Dumnezeu mutarea ei la cer, fără de grijă, și mai înainte să vestească venirea la ea Fiului lui Dumnezeu, și luminat strălucind înaintea ei, stând a zis așa: Bucură-te, prea veselă Maică a Împăratului, bucură-te, Maica lui Dumnezeu, împărăteasa cerului și a pământului, bucură-te, prea mărită, că vine cu slavă la tine Fiul lui Dumnezeu să te ia la cer. Bucură-te, ceea ce ești prea mărită prin vestirea ducerii Tale către Fiul Tău și Dumnezeu. Bucură-te, cea aleasă de Dumnezeu din toate neamurile. Bucură-te, sfântă încăperea cuvântului lui Dumnezeu. Bucură-te, plinirea vestirii profeților. Bucură-te, prea cinstită cununa apostolilor. Bucură-te, podoaba și stăpânirea ocârmuitorilor. Bucură-te, înfrumusețarea arghiereilor și podoaba preoților. Bucură-te, povățuitoarea monahiilor celor înțelepțite de Dumnezeu către împărăția cea de sus. Bucură-te, ceea ce deschizi ușile raiului neamului creștinesc, care pururea te fericește pe tine. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea Ta nu ne lași pe noi. Văzânceata apostolilor adusă cu voia Ta de față pe nori de la marginea lumii, la prea cinstită adormirea Ta, prea nevinovați cântau lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Toată făptura cea înțelegătoare împreună cu căpeteniile cetelor cerești au venit cu Împăratul lor, care în mâinile cele începătoare de viață a luat sufletul mamei Sale, iar Petru cel cu credință fierbinte cu multe lacrimi a zis către ea așa: Bucură-te, Maica Făcătorului Lumii, care te-ai suit la cele fără de grijă,
Bucură-te ceea ce te-ai mutat la lărgimile cele mari ale cerului, bucură-te că prin suirea ta ai sfințit cele patru stihii, bucură-te că prin mergerea ta ai veselit cele cerești, bucură-te ceea ce ai fost primită în frumosul Ierusalim de sus, bucură-te ceea ce cu bucurie ai intrat în locașurile cele nefăcute de mâini omenești. Bucură-te, împărăteasa heruvimilor și a serafimilor, bucură-te, stăpâna îngerilor și a arhanghelilor, bucură-te, mângâierea și izbăvirea credincioșilor, bucură-te, ajutorul și sprijinirea moștenirii tale, bucură-te, solitoarea către Dumnezeu pentru tot neamul creștinesc, bucură-te, întru tot bună și dădătoarea tuturor bunătăților, bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Puterea celui de sus a răpit din India pe Toma, care prin oarecare voirea lui Dumnezeu nu s-a întâmplat la preacinstită adormirea Maicii lui Dumnezeu și a fost dus la mormântul cel primitor de viață. Deci, pentru Toma, fiind desfăcut mormântul, plecându-se să o vadă acolo, a cunoscut că este înălțată la cer și, crezând vedeniei sale celei din călătorie prin văzduh, a cântat Aliluia! Pentru aceea, bucurându-se pentru adormirea ei cea fără de moarte, a zis așa: bucură-te că ai fost luată de la pământ de Fiul tău, bucură-te că te-ai suit la cele înalte spre a te îndulci de slava lui Hristos, bucură-te că te-ai suit la cele de sus înconjurată de toate căpeteniile îngerești și ai aruncat lui Toma omoforul tău în văzduh ca o adeverire spre mărturie. Bucură-te că ai fost purtată de heruvim la cele mai presus de ceruri. Bucură-te că ai fost înălțată cu cântări de mare cuvință, prin porțile cerești de mai mari puterilor îngerești. Bucură-te că ești înconjurată și fericită de toți locuitorii cerurilor. Bucură-te, cer pământesc, care ești înălțată la locuința celui de sus. Bucură-te, tronul Domnului, care este înălțat de la pământ la împărăția cerească. Bucură-te, solitoarea noastră și tare sprijinire la Fiul tău. Bucură-te, ghezdășia noastră către Dumnezeu spre mântuire. Bucură-te, împărăteasa creștinilor și ajutătoare pentru dobândirea împărăției cerești. Bucură-te, Maica vieții și după Dumnezeu, nădejdea vieții noastre celei veșnice. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Nifor de gânduri netrebnice și necredincioase, având în sine evreu, și văzând pe purtătorii de Dumnezeu apostoli, ducând la mormânt cu mare cinste trupul cel prea curat al Maicii lui Dumnezeu, s-a pornit ca să-l răstoarne. Dar fără de veste, odată cu orbirea ei s-au tăiat și mâinile, ce au rămas lipite de pat. Acela apoi, prin credință, mama lui Dumnezeu te-a mărturisit pe tine, cântând lui Dumnezeu, Aliluia! Aliluia! Auzind tainicii apostoli și singurii văzători ai cuvântului pe îngeri cântând în alte cântări, la înmormântarea trupului celui de Dumnezeu purtător și prânței de-a cinstea cea plăcută lui Dumnezeu, s-au nevoit cu un glas a cânta așa: bucură-te, ceea ce ai luat bună vestire pentru mergerea ta la împărăția cea de sus,
Bucură-te ceea ce de la binevestitorul Gabriel ai primit ramura cea de bucurie a Raiului. Bucură-te că ai luminat mulțimea herufimilor cea prea cinstită. Bucură-te că ai luminat firea serafimilor cea prea mărită. Bucură-te ceea ce ai fost de patriarhi Avram, Isaac și Iacov mai înainte închipuită. Bucură-te ceea ce ai fost de profeți mai înainte vestită. Bucură-te că ai înfrânt semeția cea rea a evreului. Bucură-te că ai dat lui vindecare. Bucură-te ceea ce ai întors necredința lui Antonie la credință. Bucură-te ceea ce ai primit pocăința lui. Bucură-te că înalți la cer pe cei ce au iubire și credință către tine. Bucură-te că ești izbăvitoarea celor ce cu credință tare cheamă numele tău în ajutor. Bucură-te ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Bucură-te ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Sfinții apostoli, ca niște stele conduse de Dumnezeu, fiind în lume împrăștiați pentru predicarea Evangheliei, răpiți au fost pe nori prin văzduh și aduși spre înmormântarea Maicii Domnului, pe care cu laude și cu cântări, petrecându-o, împreună cu îngerii cântau, Aliluia! Aliluia! Văzând văzătorii de Dumnezeu pe stăpânul lor, luând în mâini sufletul Maicii sale și cunoscând că El este Domnul, s-au nevoit cu cântări sfințite a lăuda pe cea binecuvântată și au cântat ei așa. Bucură-te, împărăteasă, care ai purtat pe Cel ce împărățește peste toate. Bucură-te, ceea ce și tu însă ți-ești purtată de mâinile Fiului tău. Bucură-te, sceptru împărătesc din dreapta lui Hristos. Bucură-te, stâlparea porumbiței cea din mâna lui Noe. Bucură-te, toiagul lui Aron, care ai odrăslit neputreziciunea, bucură-te, crinul cel neveștejit, care a înflorit nemurirea, bucură-te, chivotul însuflețit de Dumnezeu al Dumnezeescului Părinte David, bucură-te, psaltire și alăută prea frumoasă ce-ai ridicat mărirea profeției, bucură-te, chivot însuflețit al Sfințeniei Domnului, bucură-te, viață care ne-a adus pe noi într-o bucurie Domnului, bucură-te, cortul cel umbrit de heruvimi, bucură-te, sfânta sfintelor cea grăită de serafim, bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Bucură-te, ceea ce ești plină de har. Așezați la obișnuita masă comună și luând o parte de pâine și înălțând-o în numele Domnului, deodată au văzut de sus pe împărăteasa născătoarea de Dumnezeu împreună cu îngerii purtători de lumină și auzindu-o dându-le lor pace de la Fiul ei și Dumnezeu, au cântat Aliluia! Și prin buna înțelepciune a predicii apostolilor lumea s-a luminat, iar pe tine, Maica lui din neam în neam, te-a preamărit, pentru aceasta și noi te fericim cântând ție. Bucură-te, pururea fecioară, că de toate neamurile în veci ești mărită. Bucură-te, prea bună și prea îndurată, asupra oamenilor mare ajutătoare. Bucură-te că ai împlinit făgăduința cetei ucenicilor. Bucură-te că prin mijlocirea ta dai pace lumii de la Fiul tău și Dumnezeu. Bucură-te, privire prea dorită și dulce a sfinților. Bucură-te, bucuria cea întru tot veselitoare a preacuvioaselor Maicii, a sfintelor fecioare.
bucură-te că treci peste corturile dreptilor din rai, bucură-te că îndreptezi pe toți spre dumnezeiasca slavă cerească. Bucură-te plinirea doririi tuturor lucrurilor celor bune, bucură-te începutul mântuirii omenești, bucură-te împărăteasta celor ce împărățesc după Dumnezeu pe pământ, bucură-te Doamna și Stăpâna celor ce domnesc după Domnul și Stăpânul Cerului, bucură-te ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Bucură-te ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Pe toți cei ce vor să intre cu credință în Sfânta ta biserică, născătoare de Dumnezeu, pururea îi miluiești, iar pe cei ce te măresc, de toate asupririle și supărările îi izbăvești, pentru aceea și binecredinciosul nostru popor, care pururea te fericește, învingerea asupra potrivnicului îi dăruiește și toate cele de mântuire ne dă nouă, care ne rugăm ție, cântând Aliluia. Iar tu, având purtare de grijă pentru noi rudenia ta, care cu cinste sărbăm adormirea ta, primește să cântăm ție unele ca acestea. Bucură-te, Maica lui Dumnezeu, cea aleasă dintre pământeni, bucură-te ceea ce ești mai presus de cele pământești și de cele cerești, bucură-te că te-ai suit mai sus de heruvim și de serafim, bucură-te că ai adunat prin norcea ta apostolilor la înmormântarea ta, bucură-te căci cu puterea lui Dumnezeu, dovedire învederată după înmormântarea ta, înaintea lui Toma te-ai arătat în văzduh când venea pe nori. Bucură-te că prin acesta i-a devenit mutarea ta cu trupul la cer. Bucură-te că ai dat lui Toma omoforul tău ca o podoabă de încredințare a mutării tale. Bucură-te ceea ce ești împodobită cu frumusețea tuturor virtuților. Bucură-te ceea ce ai primit în pântecele tău pe Fiul lui Dumnezeu spre mântuirea oamenilor. Bucură-te ceea ce ai înflorit ca un finic cu trupul. Bucură-te că te-ai înălțat ca un cedru în slava cea cerească. Bucură-te pomul vieții cel sădit în mijlocul raiului celui de sus. Bucură-te corabia cea înțelegătoare ce te-ai înălțat din potopul morții la cele de sus. Bucură-te ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Bucură-te ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Ca pe un soare întru cele de sus, știindu-te pe tine, Stăpâna aleasă, de Fiul Tău, înăuntrul frumuseților celor mai presus de fire și a bunătăților celor nespuse din ceruri, fiind ținută cu plăcere în mâinile Lui și cu bucurie stând la dreapta Lui, cea începătoare de viață, pururea cântăm Lui, Aliluia! Pământești nelăsându-le Maica lui Dumnezeu, de mâinile Fiului Tău ai fost purtată într-o cele nepătrunse, la Ierusalimul cel de sus, la cetatea cea frumoasă și cu totul luminată a intrat, de heruvim și de toate puterile cerești fiind înconjurată și cântându-ți se unele ca acestea. Bucură-te al cărei sfânt suflet se sălășluiește în Sionul cel de sus și prea luminat, bucură-te al cărui trup nestricăcios se preamărește împreună cu sufletul. Bucură-te ceea ce a intrat în cetatea cea împărătească a toțiitorului. Bucură-te ceea ce te-a înălțat în raiul cel frumos, sădit sus în ceruri. Bucură-te ceea ce te-ai mutat în cetatea împodobită cu pietre strălucitoare. Bucură-te ceea ce ești dusă în cetatea cea înconjurată de oștile cele prea înalte.
Bucură-te că ești luată mai presus de cerul de Fiul Tău, cu bună cuvință dumnezeiască. Bucură-te că ești mai cinstită decât toate mințile cele nematerialnice ale îngerilor. Bucură-te, ceea ce duci rugăciunea celor credincioși la Fiul Tău și Dumnezeu. Bucură-te, ceea ce te rogi neîncetat pentru noi la scaunul Fiului Tău și Dumnezeu. Bucură-te, solitoarea către Dumnezeu pentru mântuirea lumii. Bucură-te, apărătoarea neamului creștinesc dăruită de Dumnezeu. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Toată firea îngerească te înalță pe tine, născătoare de Dumnezeu, iar neamurile omenești te măresc ca pe o maică a lui Dumnezeu și servează prea cinstită adormirea ta împărăteasă, căci pământenii prin tine se împreună cu cele cerești, iar noi într-un glas cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Acum le vedem împlinite pentru tine, născătoare de Dumnezeu, căci cu adevărat ai născut nou pe Dumnezeu cu trup, pentru aceea crezând taina cuvântului lui Dumnezeu, cântăm ție unele ca acestea. Bucură-te, începutul cel de plin al legii și al profeților! Bucură-te, steaua lui Iacov cea prevestită de Balaam! Bucură-te, patul marelui împărat cel vestit de Solomon! Bucură-te, lâna cea răurată de Iisus, preînchipuită de Gedeon! Bucură-te, rugul cel de ars, mai înainte văzut de primitorul legii Moise! Bucură-te, munte sfânt privit de bărbatul doririlor! Bucură-te, scară cerească văzută de Iacov! Bucură-te, ușă pecetluită și neumblată, mai înainte văzută de Ezechiel! Bucură-te, soarele înlocuirii lui Hristos, cel mai înainte arătat de psalmistul David! Bucură-te, taina ce s-a prezis de profeții în multe chipuri! Bucură-te că întru tine s-au închipuit cuvintele prezise ale tuturor profeților! Bucură-te că ai primit toată economia celui de sus pentru mântuirea lumii! Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi! Bucură-te, ceea ce ești plină de făcându-se om pentru noi, s-a suit la cer de unde se pogorâse și cu sine te-a ridicat și pe tine spre a petrece în slava cea veșnică și a împărăției, împreună cu dânsul fără de sfârșit, pentru aceea ca un Dumnezeu aude de la toți. Aliluia! Și apărătoare tuturor celor ce aleargă la tine preacurată, căci tu te-ai mutat la ceruri ca să fii solitoarea cea mai de aproape pentru toți care cântă ție. Bucură-te, cetatea marelui împărat așezată deasupra munților cerești! Bucură-te, zid și acoperământ ce nu te ascunzi de la noastră stăruință! Bucură-te că ajuți pe cei credincioși să biruiască uneltirile dușmanilor! Bucură-te că ai înfrânt mulțimea agarenilor, bucură-te, păzitoarea cea neclintită a ortodoxilor, bucură-te, împrăștierea ereticilor, bucură-te că ne ești pace și bucurie. Bucură-te că ai călcat iadul cel atot pierzător, bucură-te, ununa aleasă a celor ce cu minte întreagă luptă împotriva pornirilor trupului. Bucură-te, preamărirea cea mult prețuită a nevoitorilor mucenici, bucură-te, solitoarea odihnei celei fericite a ostenitorilor cuvioși, bucură-te, dătătoarea bucuriei celei veșnice a monahilor celor ce bine au viețuit,
Bucură-te ceea ce ești plină de har, care cu adormirea ta nu ne lași pe noi. Bucură-te ceea ce ești plină de har, care cu adormirea ta nu ne lași pe noi. Toată cântarea cetelor îngerești celor însuflețite de Dumnezeu laudă adormirea ta cea prea cinstită, ceea ce ești cu totul lăudată, stăpână împărăteasă de Dumnezeu născătoare, iar noi din inima aducem ție, care ești Maica tuturor, smerita noastră rugăciune, împreună cu oștile cerești, cântând unuia Dumnezeu, celui ce după vrednicie te-a preamărit pe tine. Aleluia! Căci tu luminezi sufletele și le îndreptezi spre cunoștința de Dumnezeu, ale celor ce servează mutarea ta cea cu totul cinstită. Pentru aceasta cântăm ție unele ca acestea. Bucură-te, făclia cea nestricată a focului celui nematerialnic. Bucură-te, aurora cea netrecătoare a luminii celei neînserate. Bucură-te, lună strălucitoare din soarele dreptății. Bucură-te, lumină ce luminezi și în întuneric, bucură-te, făclie pusă în sfeșnicul cel prea înalt, bucură-te, izvorul vieții cel răsărit din mormânt la lumină, bucură-te, Maica luminii care le călăuzești sufletele celor evlavioși, bucură-te, Maica Dumnezeului tuturor, care mângâi sufletele celor întristați, bucură-te, ceea ce dăruiești sfârșit bun celor ce nădăjduiesc spre tine. Bucură-te, ceea ce la judecata Fiului Tău gătești credincioșilor Tăi, moștenirea celor din dreapta Lui. Bucură-te, prea fericită, că prin Tine vom fi și noi fericiți, avându-Te pe Tine ajutătoare și sprijinitoare în rugăciuni. Bucură-te, prea binecuvântată, din neam în neam, că Domnul este cu Tine și prin Tine cu noi. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormire a ta nu ne lași pe noi. Bucură-te ceea ce ești plină de har, care într-o adormire a ta nu ne lași pe noi. Văzând mulțimile îngerești, harul măririi în slăvitul tron ceresc, dăruit Maicii lui Dumnezeu celei cinstite, cu șederea de dreapta Fiului ei și Dumnezeu, i s-au închinat ei scaunele și puterile, au înconjurat-o începătoriile și căpeteniile, i s-au plecat înfricoșați teruvimii, serafimii și domniile, împreună cu arhanghelii și îngerii, care smeriți preamăreau cântând, Aliluia! Înălțarea ta la ceruri, împărăteasă Maica lui Dumnezeu, iar tu sfințește, mărește și miluiește pe toți cei ce cu dragoste te laudă așa. Bucură-te ceea ce ai curățit pământul cu pașii preacuratelor tale picioare, bucură-te ceea ce ai sfințit văzduhul cu suirea ta la cer, bucură-te ceea ce te-ai suit la înălțimea cerească, bucură-te ceea ce privești toată frumusețea cea negrăită, bucură-te că șezi într-o slava Fiului Tău și Dumnezeu, bucură-te că te bucuri în veci cu Fiul Tău și Dumnezeu, bucură-te frumusețea din dreapta Domnului care înfrumusețesc pe toți cei ce în ceruri te fericesc pe Tine, bucură-te bucuria tuturor pământenilor care nădăjduiesc spre Tine, bucură-te ceea ce ești îmbrăcată în soare care strălucești cu harul și cu mărirea toată lumea. Bucură-te ceea ce te-ai făgăduit a păzi și a mântui pe toți care te cheamă din toată inima. Bucură-te, Maica lui Dumnezeu, ceea ce ești mai cinstită și de Dumnezeu născătoare numită.
Bucură-te, care de la răsărit și până la apus, ești preamărită de toți credincioșii ortodoxi. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, moarte, primește de la noi la cinstită adormirea ta această rugăciune de acum și în viața aceasta și la vremea morții noastre scapă-ne de toată nenorocirea și chinul și împărăției celei cerești ne învrednicește împărăteasă pe noi cei care cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Primește de la noi la cinstită adormirea ta această rugăciune de acum și în viața aceasta și la vremea morții noastre scapă-ne de toate nenorocirea și chinul și împărăției celei cerești ne învrednicește împărăteasă pe noi cei care cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Primește de la noi la cinstită adormirea ta această rugăciune de acum și în viața aceasta și la vremea morții noastre scapă-ne de toată nenorocirea și chinul și împărăției celei cerești ne învrednicește împărăteasă pe noi cei care cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Să spune născătoarei de Dumnezeu mutarea ei la cer, fără de grijă și mai înainte să vestească venirea la ea Fiului lui Dumnezeu și luminat strălucind de înaintea ei, stând a zis așa, Bucură-te, prea veselă Maica Împăratului, bucură-te, Maica lui Dumnezeu, împărăteasa cerului și a pământului, bucură-te, preamărită, că vine cu slavă la tine Fiul lui Dumnezeu să te ia la cer, bucură-te, ceea ce ești preamărită prin vestirea ducerii tale către Fiul tău și Dumnezeu. Bucură-te, cea aleasă de Dumnezeu din toate neamurile. Bucură-te, sfântă încăpere a cuvântului lui Dumnezeu. Bucură-te, plinirea vestirii profeților. Bucură-te, prea cinstită cunună a apostolilor. Bucură-te, podoaba și stăpânirea ocârmuitorilor. Bucură-te, înfrumusețearea arhiereilor și podoaba preoților. Bucură-te, povățuitoarea monahiilor celor înțelepțite de Dumnezeu către împărăția cea de sus. Bucură-te, ceea ce deschizi ușile raiului neamului creștinesc, care pururea te fericește pe tine. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, Maicii lui Dumnezeu, Împărat.
liniștită ta dormire. Aduce-mi ție născătoare de Dumnezeu. Iar tu, ca ceea ce ai biruință peste moarte, de toate întâmplările aducătoare de moarte, ne păzește pe noi ca să-ți cântăm ție. Bucură-te ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta lume naște noi. Prea Sfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare, depărtează de la noi păcătoșii și nevrednicii robii tăi trândăvirea, uitarea, necunoștința, lenevirea și toate gândurile cele rele și viclene, urâte și defăimătoare. Alungă-le de la inimile noastre cele ticăloase și de la sufletele noastre cele întinate și de la mintea noastră cea întunecată. Stinge-vă paia patimilor noastre și ne ajută că neputincioși suntem. Ferește-ne de aducerile aminte, de deprinderile cele viclene și de toate faptele cele rele din noapte și din zi și ne izbăvește de ele. Că prea binecuvântat și prea mărit este numele Tău cel Sfânt în cer și pe pământ, în vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Hristoase Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă Ție! Ale Sfinților, Măriților și întru tot lăudaților apostoli, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri și pentru ale tuturor Sfinților să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi!